Nicio, niciun se scriu legat, în majoritatea cazurilor. Atunci când înseamnă zero, nimic, nimeni, scriem legat, adică mai mereu. Dar dacă nici și un sau o sunt alte părți de vorbire, sunt părți de vorbire diferite, atunci scriem dezlegat. N-a venit niciun prieten la ziua mea, se scrie legat. Nici o carte nu este potrivită pentru mine, se scrie legat, pentru că înseamnă de fiecare dată zero, este nul, nimic. Dacă spui nu mi-am luat nicio carte, niciun dicționar, atunci ele se scriu dezlegat, nicio dezlegat, niciun dezlegat, pentru că sunt părți de vorbire diferite. Un sau o sunt articole. Nu mi-am luat nicio carte, nici mai multe, la fel se scrie dezlegat pentru că o are funcție de numeral. Pentru că este o parte de vorbire diferită, de asta este dezlegat. Dar acestea sunt cazuri izolate, așadar de fiecare dată când ai dubii, mai bine scrie legat, iar dacă nu există o repetiție în negație, nu scrie dezlegat. Dacă ai o repetiție în negație, atunci știi că cel mai probabil este dezlegat. Nu mi-am luat niciun măr, dar nici o pară, n-am nicio carte, dar nici mai multe. Vedeți, se repetă negația, nicio, niciun și așa mai departe. Ai și o virgulă pe acolo, deci știi că se repetă. Este cel mai probabil dezlegat. Dar dacă nu ai nicio dublă negație, triplă negație, nicio repetiție de negație, scrie legat.